doar ce ni s-a întâmplat ceva incredibil. Nu știu dacă a fost o întâmplare. Nu știu dacă așa a fost să fie. N-am nicio idee. V-am arătat de foarte multe ori că mă duc și mă joc cu căței sau cu pisicile vecinilor noștri. Iar astăzi de dimineață, fix înainte să venim la atelier, am ajuns la mașină, m-am urcat eu deja în mașină, Alex era afară. Lângă Alex a venit chiar cățelul vecinilor noștri de la atelier. Doar că noi stăm la vreo 20 de minute de mers pe jos de la atelier până acasă și el nu știu exact cum a ajuns la noi și de cât timp ne aștepta sau dacă a fost doar o coincidență că ne-am nimerit fix în același moment să fim acolo. Dar a venit la noi, era foarte fericit că este lângă noi. N-am nicio idee dacă ne aștepta, dacă a fost o pură coincidență sau ce s-a întâmplat. Așa că a trebuit să-l aducem acasă. Am încercat prima dată să îl punem în portbagajul mașinii, însă nu a vrut. Așa că l-am luat pe jos. Și așa, ușor, ușor am mers noi și eu și Alex și îl luam după el și spuneam Trecker, haide Trecker după noi. Dar l-am adus cu bine și e acasă acum și este foarte fericit. Și chiar vorbeam cu Alex că poate, nu știu, dacă veneam mai târziu sau mai devreme sau el era în altă parte și mirosea nu știu pe unde, nu ne-am fi întâlnit și ar fi rămas pierdut, poate, sau poate l-ar fi luat altcineva. Însă s-a nimerit să fim fix acolo, fix în același timp, fix noi și el să fie foarte fericit și să-l aducem acasă. Așa că da, nu știu dacă a fost întâmplare, nu știu exact ce s-a întâmplat, mi s-a părut așa incredibil, dar important e că l-am adus acasă.